Salutare toată lumea și mi-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum am construit un sistem redstone, adică pe scurt o fermă de bambus automată. Cam asta am făcut în mai puțin de jumătate de minut. Hai să zicem un minut. Da, un minut. Eu zic că e destul de bine. Este pe bază de bone meal. Trebuie să aveți o fermă de schelet sau ceva. Deci ne putem jocul mai încet, așa. Și puneți un piston așa. Pam, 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 pam. După am pus, prima dată am pus pistonul jos. După am pus ăsta așa. M-am complicat mult. Așa. Puneți un piston jos, în sus, pardon. După puneți un observator. Te vedeți în observator. După le puneți cu redstone. Eu duc unul la ăsta să-l sparg. Să ducă restul la piston, după bam, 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 să ducă la observator. După puneți în fața bambusului, în spatele puțin, în spatele bambusului, un dispenser cu bone meal. Deasupra puneți cum îi zice? Stai că mi-l uit cum îi zice ăsta. Un hopper asupra lui. După un butoi care să-l alimenteze mereu. Așa. După aceea mai faceți un sistem din ăla ca să ducă semnalul redstone. Uitați. Așa ce semnalul redstone. Altfel legați așa între ele. Pam, pam, pam. Puneți o manetă. Și cam asta ar fi. Și dacă vreți să o porniți, prima dată dați la aici, la ăsta. După merge și dăm la ăsta. Pam, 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 pam. Și așa să faci. Ori stați aici și luați ăsta, uitați, se colectează, stați. Mă dau mai așa. Da, se colectează ăsta. Mai și sări să-l luați și pe ăla de sus. Sau să mai arăt o cale. Facem un sistem de colectare. Da, să sparg de acum ca să să nu ne încurcăm. Așa. Pam, pam. Facem un asta așa aici. Zac. După. Luați un minecart cu hopper. Sau revin când o fac. Și am făcut sistem de colectare. Avem aici un minecart care colectează. Stați că s-a oprit. Pam, haide mă. Aha, m-am prins. Stați puțin că... Așa. Și chestul o să-l facem aici. Pam. Zac. Punem un... de-asta, un drop, un hopper, mereu cum să numește. Stați că revenim când facem. Și am revenit, am făcut aici un sistem de colectare. M-am mai suat, dar v-am zis încă o dată. Aici este un dropper care duce în butoiul acela. Un dropper, un hopper. Așa. Și luăm aici un ăsta, îl punem țac, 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 merge. Perfectos. Pam, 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 astupăm. Pam, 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 pam. Așa, dăm drumul la asta, dăm drumul la
asta și ia să vedem. Avem ceva aici? Pare că nu. De ce? Am zis. Tac, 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 tac. Așa. Pare ceva dacă... Așa. Ok, merge. Și o să și noi acest episod aici. Cam asta este ferma. Aici vine un trapdoor. Pam, pam, pam. Aici am pus și așa. Ia vedem dacă colectează. Țac, țac, țac. Uite, le-a luat. Și le bag aici când vine Minecraft-ul. Deci este o fermă full automată, nu trebuie să stați afecat la ea, nu trebuie să stați nimic, doar să aveți baumil cu stecurile. Și dacă vă place, nu trebuie să apăsați butonul de like, share și subscribe și com. Vă pup!